Studenții din anul terminal de la Facultatea de Teologie Ortodoxă Andrei Șaguna din Sibiu au participat joia aceasta la cursul festiv. Ziua a început la Catedrala Mitropolitană cu Sfânta Liturghie oficiată de Preasfințitul Părinte Andrei Făgărășanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Sibiului, în prezența înalt Preasfințitului Părinte Mitropolit Laurențiu. Să aveți în voi foamea și setea după Dumnezeu și pregătirea aceasta să fie continuă pentru ca bucuria unirii cu Hristos să vă îndrume viața voastră, nu numai viața personală, ci viața familiei voastre, să dea părinților voștri cuvenita bucurie în urma eforturilor făcute pentru voi, dar mai ales să vă ajute pe cei care vă veți pregăti special pentru a deveni slujitori vrednici ai Sfintei noastre Biserici. La slujbă au participat alături de profesori, studenți, rude și părinți ai acestora și reprezentanții Universității Lucian Blaga din Sibiu. Sigur, pentru noi, așa cum v-am spus-o și acum o săptămână în Piața Mare, este o sărbătoare și o bucurie orice sfârșit de ciclu academic. Sigur, încărcătura emoțională este de ambele părți. Dar am venit în mod special la această sărbătoare a dumneavoastră, deși am participat împreună și cu dumneavoastră la sărbătoarea Universității acum o săptămână. Repet, am venit cu mare drag, pentru că această facultate de teologie reprezintă enorm pentru Universitatea noastră. Sărbătoarea studenților sibieni a continuat în curtea vechii Academii Andreiene. Aici a fost strigat pentru ultima dată catalogul și au fost rostite alocuțiuni. Eu cred că aceasta este sărbătoarea noastră și aș vrea să ne bucurăm și, repet, în primul rând părinții sunt cei care se bucură și trebuie să se bucure și eu n-aș întrebuința. În fiecare an se afișează această sintagmă, nu sărbătoarea de sfârșit de an sau de studii. Eu spun că nu e niciun sfârșit și este doar începutul unei noi perioade din viața dumneavoastră. Mă gândesc în primul rând la master și Dumnezeu să le dea sănătate la cei care au implementat sistemul Bologna, în sensul că ne vor ajuta să fim încă 2 ani împreună. Deci suntem doar la un mijloc, așa se spune, deci e sărbătoarea de mijloc de studii. Deci ne vom vedea mai departe la master, în mod cert vom continua și vom încerca să păstrăm aceeași atmosferă caldă între noi. Vom continua masterul, bineînțeles, iar apoi toată viața vom aborda învățătura Sfinților Părinți și a Sfintei Scripturi și cu ajutorul lui Dumnezeu să putem să ajungem buni creștini și buni slujitori, dacă Domnul Dumnezeu va rândui, ai Sfintelor Altare ai Bisericii Ortodoxe Române. Iată-ne astăzi la o intersecție, acum fiecare o să ia pe drumul lui, o să continuăm desigur cu masterul, unde în continuare vom fi îndrumați de aceiași părinți profesori. Au fost 4 ani foarte frumoși, dar și foarte grei. Sunt sigur că de acum înainte începe partea cea mai frumoasă, partea pentru care am luptat cu toții și pe care ne-o dorim cu toții. Vreau să-i felicit pe colegii mei, absolvenții ai Facultății de Teologie, și le urez să inspire prin perseverență și prin integritate pe cei care îi urmează. Până să fie declarați absolvenți ai Facultății de Teologie Andrei Șaguna, studenții mai au un singur pas, examenul de licență. Acesta se va desfășura în perioada 17-30 iunie.